În bibliotecă. La bibliotecă, copiii adolescenții vin cu mult drag, acum cu programul Biblionet, Lumea în biblioteca mea. Elevii vin în pauze la bibliotecă pentru a accesa internetul și în același timp să se relaxeze după o oră mai grea. Pauza mare, oaza de bucurie și fericire. Alergăm. Cine ajunge primul în bibliotecă? Eu sunt primul. Vreau singur la calculator. Ba nu, că mai suntem 8 în urma ta. Și toți vrem să intrăm pentru 2 minute. Doamna bibliotecară, calmă, intervine. În pauza asta stau Ștefan, Marian, Costi și Alexandra. În pauza următoare stau Diana, Larisa, Ciprian și Cristi. După terminarea orelor, elevii vin și stau în bibliotecă pentru că aici găsesc liniștea de care au nevoie. Și uite așa se scurge o altă zi plină de zâmbete și voie bună. Și iar copiii așteaptă cu multă bucurie fiecare zi de școală. Pe lângă copii, în bibliotecă vin și locuitori adulți ai comunei noastre. Vin atât pentru a lua cărți și pentru a intra pe calculator, citesc presa și caută informații noi. Toți sunt entuziasmați de noua față a bibliotecii.